În exclusivitate by Apopește. Așa suntem noi, frate pentru frate. Dar noi suntem uniți, forță militară, ca o bombă nucleară. Frăție ca la noi, fără perversitate. Dar așa suntem noi, frate pentru frate. Noi suntem uniți, forță militară, ca o bombă nucleară. Toată lumea știe, ăștia-s frații mei. Ei mor pentru mine și eu pentru ei. Nu dăm înapoi niciodată, frăția adevărată. În exclusivitate la Radio Gangsta. Ei mor pentru mine și eu pentru ei. Nu dăm înapoi niciodată, frăția adevărată. Frații number one, brigandă specială. Nu avem egal nicăieri în țară. Exclusiv Suntem buni și noi, cum ca prin pe mp3alese.com.